ce mai face fiul dumneavoastră Oleg Voronin acum? Nu face nimic. Eu cunosc că există un dosar penal pe depozitarea acționarilor Fincom Bank și printre cei depozitați figurează și fiul dumneavoastră, așa este? Nu. Există, eu nu știu dacă există dosar penal, dar eu am citit că au fost percheziții la colaboratorii angajații băncii naționale referitor la acțiunile lor față de activitatea Fincom Bank. În cadrul unui dosar penal, domnul președinte, dumneavoastră vă informați despre ce se întâmplă cu banca în care fiul dumneavoastră este acționar din ziare? Nu îl sunați pe fiul și nu întrebați, Oleg, ce se întâmplă? Eu niciodată în chestiile astea, nici când eram președinte, nici după președinție, în chestiile astea, acționar, sunt regulile de activitatea băncilor și tot cine n-ar fi fiul, nefiul, trebuie să supun acestor reguli și aceste norme normative. Acum dumneavoastră nu sunteți în politică activă, nu sunteți în Parlament, nu sunteți la președinție. Deci aveți tot dreptul să întrebați pe fiul ce e cu dosarul celă, cine a încercat să deposideze, să te deposideze de acțiuni. Nu, opinia lui este că nu este corect o procedat față de ei ca acționari. Dar cine au fost cei care au încercat să preia banca? Plahotniuc? Nu, domnul Șaișa Plahotniuc. Din interior, de acolo, între dânsii s-au început. Pentru că așa lumea spune. Ia ca și cunosc eu. Pentru că așa lumea spune. Nu. Nu știu ce spune lumea, dar eu vă spun, s-au început intrigi între ei. Cineva acolo a început concurenții, a început una alta și a ajuns la aceea, la scandal, că scandalul acesta a ajuns în Banca Națională. Și Banca Națională a intervenit și nu prea, după cum am înțeles eu, conform regulamentului. N-au avut ei dreptul să constrângă așa activitatea acestei bănci.